Salutare băieți și fete, milionari și milionare. În vlogul de azi, în story-ul de azi, o să vă povestesc despre prima mea experiență ca angajat. Măi, eram în Craiova, în Craiovța, aveam vreo, cred că doar ce făcusem 18 ani, nu mai țin minte exact prin ce perioadă, eram puști. Și aveam la mine la bloc acolo, pe lângă băieții care erau mai mulți, un băiat pe care îl chema Picu, te pup Picule, dacă te uiți, știu că te uiți, că inți pe live, și pe un băiat care, cum credeți că îl chema? Ochișor. Ochișor ăsta erau vreo 3 frați, unul mai prost ca altul. Înțelegi? Din bloc de acolo, de la noi. În fine, nu mai contează. Pic și Poc, cei mai proști copii din bloc. Mă, și într-o seară, stând noi așa acolo pe la stradă, prin fața blocului, pe la stradă, pe unde stăteam noi pe acolo și de ne strângeam, mă, nu știu cum se face și l-aud pe Picul ăsta și Ochișor, bă, vere, noi plecăm. Zic, dar unde vă duceți, mă, că e de vreme, sau nu mai știu cum le-am zis, știi? Ne ducem, vere, că dimineața trebuie să ducem la servici. La ce servici, mă? Apă muncim, domnule, de 2 zile. Unde, vere? La cartoane. La cartoane? Păi și se mai primește? Eu, îți dai seama, mirabolat, că muncești și eu, mă duc și eu la muncă, ia să vedem cum e la muncă, pa, cu tare, nu ce. Da, vere, mai caută băieți cu tare, dacă vrei, mergi dimineața cu noi și te angajezi. Gata, vere, zi la ce oră? La 6 să fii în fața blocului aici, așa unde stăm noi. Gata. Bă, nene, a trecut noaptea, la 6, în fața blocului, coboară Picu, coboară Ochișor. Hai la muncă, la cartoane. Ce știam eu, ce cartoane? Cartoane. Bă, nene, am ajuns la cartoane. Am ajuns la cartoane acolo, mă, o parcare din aia, dar ce parcare? Că era cât un stadion, plină de cartoane. Ce se întâmpla acolo? Gunoierii ăștia, boschetarii aurolacii, ce strângeau ei cartoane de pe străzi, veneau la reciclat. Înțelegi? Și le aduceau acolo, ăștia le umpleau într-un tir și le trimiteau nu știu unde, în fine, n-am înțeles eu schema. Ce trebuia să faci? Să umpli tiruri de cartoane. Deci nu v-ați imaginat în viața voastră cum e să umpli un tir de carton. Da? Mă, erau mormane de cartoane. Mă, munți de cartoane. Și cum erau cartoanele, cum le aduceau ăia, ude, cu molus pe ele, cu smârcă pe ele, cu din gunoaie, mă, să umpli un tir de cartoane, îl umpleai de dimineață până seara, că-s cartoane. Înțelegi? Adică să fac atât, nu te... În fine, ce să mai... Asta e, bă, asta e munca. Zic, bă, asta e munca. Fiind novice, neavând pregătire, puști, că asta e munca. Bă, zic, cât ne dă ăștia aici? Ne dă 250.000 pe zi, pe vremea aia. 25 de lei cum e acum, știi? 25 de lei, nu era nici mult, nici puțin, era bine pentru niște puștani, știi? Și dai, mă, la cartoane. Mă, dai la cartoane. Bă, nene, când mă întorceam seara de la muncă, bă, vă rog să mă credeți, nu că mă mânca pielea, mă ustura. Bă, trăgeam cu ghearele, intra să câlul ăla în mine, coxul ăla de pe cartoane, nici nu știu cum să o denumesc, mizeria aia mi intrase sub piele. Băi, jeguri, mă, de oameni, bă, împuțiți, ziceai că suntem mineri, să-mi bat pula dacă ne vedeai, zic, băi, s-a deschis mină la Craiova, ce e cu ăștia pe stradă? Mă, în fine, acum întreb și eu pe ăștia. Mă, vere, zic, da, ce ne mai dă aici? Pă, vere, ne dă 25 de lei pe zi, cum ar fi, dar ne dă banii la săptămână și ne dă câte o masă pe zi. Ce credeți că ne dădea la masă? Mă, mi-a pus odată masa, ce credeți că a dat la masă? Mă, niște roșii, roșii tăiate și pâine. Zic, mă, ce să... ne ține pe legume, ce... A, nu, domne, că cine știe ce s-a întâmplat? N-am zis nimic. În fine, și dă-i și umple cartoane și umple cartoane. Mă, nene, după o săptămână și noi să luăm bani acolo și știi? Banii cu tare, nu știu cum. Ce credeți că ne-a dat ăla? După o săptămână de muncă. Muie. Ne-a dat muie. În fine, el nouă, noi la Ochișor mai departe, nu știu ce s-a întâmplat. În fine,
Ne-am certat noi cu ochișori pe acolo și gata, s-a dus serviciul. Nu mai eram șomeri cum ar veni, înțelegi? Am plecat. Ne-am împăcat cu gândul. Bine, am avut noi din alea de puștean. Nu, să vezi, mâine ne ducem. Că băteau ea la noi ca la hoță de cai. Mă, frate. Bun, s-a întâmplat asta a fost inițierea în muncă, știi? Mă, frate, nu știu câte zile au mai trecut și vine ăsta, Picu. Tot băiatul ăsta, nu Ochișor. Ochișor era mort pentru noi din clipa aia. Gata, nu mai exista Ochișor. Și vine și zice, bă, am găsit să ne angajăm. Zic, unde vrei? La Bodyguards. Bodyguards? Deci deja mă vedeam. Ținută neagră, antiteror, genunchiere, cotiere. Deci te uitai pe el, gata, era numai. Să mă că merg. Caută tineri, caută alea. Da, mă, zic, hai că merg. Mă, nene, dimineață mă duc la Picu, ne prezentăm acolo la sediu. La Casa Studenților, pe vremea aia, care știți și sunteți din Craiova, mă, ce crezi că sediu aveau? Mă, ca și carabeta din aia. Am intrat înăuntru doi bătrânei, la o măsuță, mă, exact ca în BD, cum e Toma Caragiu și cu Dem Rădulescu la masă, de intră alea, știi? Luați o octavă, de unde să o iau? Știi? Tot acolo, dar cu aere, bătrânei, dar cu aere din aia de foști securiști, de, știi? Cum credeți că se numea firma? Ciclops. Mă, dacă ar veni cineva acum la mine și mi-ar zice, bă, hai să ne angajăm unde? La Ciclops, mă las și îngropa în palme. Dar în timpul ăla, Ciclops. Eu deja văzusem Robocop, văzusem ăștia, azi mă, Ciclopii. Pe cine erau, mă, Ciclopii? Pe ochiul de aici și deci Ciclopul de... nu mai. În fine, bună ziua, să trăiți noi acolo, să trăiți cu toare, adică, băieți, ca lumea, noi, sărmani, îți dai seama, un orfan și nici ăla n-avea tasul părăsit, să doi orfani, un orfan jumate eram. Ați mai lucrat? Dom'le, n-am mai lucrat, dar cu tare, ce înălțime aveți? Mamă, zic, mă întreabă de înălțime, să pe mine mă bagă undeva, hotel, ceva de lux, nu știu, costum, Kevin Costner, deja. Ce înălțime aveți? Lululu. Haideți să vă dau echipamentele. Mă, nene, cu ce credeți că a venit? Bă, în timpul ăla Bodyguards sau firmele de pază aveau echipament negru. Negru. Ceva negru, mă. Femeia negru ăștia, știi? Mă, cu o pereche de pantaloni și cu un veston roșu. Vișinioaș. Cum am uitat așa la Picu s-a uitat la mine, am vrut să-i zic, bă, sunt bapulă, cred că le-am angajat la circ. Și zic și eu, deci pe ei cadea ca și carabeta. Și zic și eu, auziți, nu vă supărați, da, așa fiu, știi, că nu prea aveam curaj să... Dar veste nu ne dați. Ce credeți că îmi spune? Auzi, vestele le poartă doar echipele speciale de intervenție. Bă, ce că stăia de la SWAT și ei aveau o Dacia Nova și aia de-abia mergea și cu aia făceau. În fine, hai mă să mergem, ne dă salariu, asta e. Ce posturi crezi că aveam? Eu aveam post la drumuri și poduri, în Bresti. Care sunteți din Craiova, știți? Păzam drumuri și poduri. Picu, cum o spre Bresti încolo, la vreo 150 de metri de mine avea postul, păza niște cazane din alea cu benzină, păza benzina, mă, să nu fugă benzină. În fine. Mă, acum, noi, seara, mai duceam de la unul la altul, știi? Și eu, mai ducându-mă așa pe la Picu, că îmi plăcea să-l mai enervez, ziceam, mă, vere, și dacă vin hoții, ce faci, vere? Mă, ce să vină la, și la o bâză, mă, ce să vină, că să mor viața mea, dacă nu direct. Deci eu nu, ia să moarte de om, dau de rup ceva aici, ești nebun. În fine, bă, într-o seară, stăteam acolo la drumuri și poduri, deci drumurile și podurile, dacă sunt peste de mine, da? Deci ca să știți. Fumam. Bă, băiatule, nu știu câte era ceasul, că nu mai țin minte. Dar oricum era noapte, după 12. Mă, vede, când fumam așa, îl văd pe Picu că trece așa într-o gonetă, prin fața mea, dar nu s-a mai oprit, din fugă mea, vergi, fugi! Bă, băiatule, când mă dau mai așa, văd o gașcă de, nu știu, vreo câțiva cetățeni de etnie romă, că l-alerga. Acum vezi, eu până m-am dezmeticit, el s-a dus, ei au trecut și aia pe lângă mine, știi, dar m-au băgat în seamă. L-am văzut că
pe Picu că fuge, ăia fugeau după el, zăbă, să fug și eu după ei. Nu ca să-l scape el, dar ca să fug din zona aia de acolo, și știi că... Bă, nene, unde credeți că se duce Picu al meu? Intră într-un Peco, că-l știți Peco de pe Bresti. Intră în Peco pe Bresti, ăia afară l-așteptau, eu am zis, bă, intru și eu în Peco. Nu? Ce credeți că le spune lor din Peco? Deja când am intrat în Peco a început să... Vă rog frumos să sunați poliția, că sunt bolnav cu inima. Am 6 operații. Dai seama că la most am 6 operații, știam ștourile lui. Gata. Mă vere, au sunat ăia poliția, ce să cutare. Acum, ăia ce-au făcut ei pe acolo și-a, eu nu aflasem că deja oamenii veneseră și ei la motorină, omul, cu din alea de ale lui, să vă iau să vă bag să cutare, ăia îți dai seama, cred că au lăsat motorina, zic, hai să-l încingem. Ce face? Fuge din Peco, a văzut el o mașină de poliție de venea dinspre Craiavița, mă să aruncă în fața mașinii de poliție. Sunt bolnav cu inima, vor să mă ucidă! Sunt bolnav cu inima, vor să mă ucidă! Ce să mă zic, în fine s-a dat jos poliția, ei au fugit. Eu și eu pe acolo, marele bodyguard, bă nene, am plecat acasă. A doua zi dimineață, să moră dacă nu ne-am dus cu hainele și le-am lăsat nu era deschis sediul ăla lor, le-am lăsat acolo și apoi, să luați-le. Nimic, nici demisie, nici nimic. În fine, ne-am întors acasă, am zis, bă, nu e de noi. Nu suntem noi pe așa ceva. Unde ne angajăm? Am mai căutat câteva zile, vine frate Sogabi. Bă, tati, mergeți la muncă? Unde? La Ișalnița. Păi ce facem, vere, la Ișalnița? La cules de prune. Păi cât ne dă? Nu mai știu că ne azi. Da, mergem. Nu, azi că ne dă bani și ne mai dă și niște prune. Da, mă, mergem. Eu, deci eram, cum să spun eu, eram novici, noi ne angajam oriunde. Bă, să moară familia mea, dacă dădea ăștia anunț că angajează pilot de avion, ce e pilot, da, mă, să mergem. Că nu se știe. Nu se știe. Poate... Și ne ducem la prune. Bă, nene. Bă, nu cred că ți imaginezi ce înseamnă să faci prune în lădițele, nu știu, acum, pe timpul ăla, pe anii ăia. Și mai era o... Nu pot să-i zic babă, că iar instig și ăștia. O bătrânică violentă. Era violentă bătrânica. Care, bă, nu te lăsa, bă. Bă, era așa, bă, zice că era setată. Ia! Bă, fă aia! Mamă, eu deja eram terorizat așa de bătrân, de mic. De asta, că înțelegeți niște chestii acum. Zic, ce facem, mă? Băi, nu că nu mai puteam dă spate la prune, nu mai suportam teroare. Nu mai spuneam pe bătrânică. Și am stat și la prune 2 zile, n-am luat niciun ban. Nici eu, nici Picu, Gabi a rămas în continuare. Am luat, nu știu, o lădiță de prune și, deci, mă, din trei angajeri în luna aia, că într-o lună s-au întâmplat toate, ne-am ales cu o lădiță de prune. Care, nu țin minte dacă le-am mâncat sau le-am împărțit pe la ea pe acolo, că nu mai știu. Cam asta e povestea cu inițierea în angajeri. Bine, eram puști, eram mici. Dar a fost o experiență bună, dar din păcate nu prea a fost. Sau nu știu cum să zic, a fost sau nu a fost. De asta vă zic. Na, acum nu știu cum e, dar pe vremea aia era greu, mă, nu-ți dădea banii, îți dădea roșii să mănânci, te hărtănea. Nu era, mă, protecția muncii cum e acum. Hainele, ce haine stălea, mă, pe alea bodyguards? A? Noi am zis că, în fine, ce să vă mai zic. Ăsta a fost storiul cu inițierea în angajare, la cartoane, da? Deci dacă, nu știu, primiți un colet acasă, ceva, și este într-o cutie de carton, da? Poate pe cartonul ăla, nu se știe, eu am pus mâna vreodată. Vă salut pe toți cu cel mai mare respect și ne vedem la alte storiuri.